Salut, ce faceți? Eu sunt Mario și în acest episod vă voi prezenta serverul meu de Discord. O să aveți linkul de la Discord în descriere și tot ce trebuie. Dacă vă place, nu uitați să dați un like, share și subscribe și să dați și voi acolo un share ca să creștem și noi un abonat, adică ca să facem mai mult. Pardon, nu că aș vrea să mă laud sau ceva, dar aș vrea să intrați în serverul mai mult meu de Discord ca să vorbim. Avem aici, uitați, chill, general, aici o să fie astea pe privat, ne jucăm Rocket League, CSGO, Fall Guys, GTA 5/5, Minecraft, dacă ești AFK sau VRB, în fine, în acest videoclip o să vă prezint serverul, o să aveți serverul și tot în descriere, o să vă prezint fondatorul și toate chestiile astea. Acum nu prea sunt on, dar o să vedeți acolo la offline. În primul rând, o să începem cu începutul. Cu server stats, că suntem în total, suntem 44 de oameni în total. După cum știți, deci am uitat să vă spun, o să mai am puțin de lucrat la el, că încă nu l-am făcut cum trebuie, mai e puțin. Și hai să începem cu începutul. Avem categoria de general, în care avem bun venit, așa arată, cum ar fi: salut server stats, bine ai venit în serverul Muro Gaming, adică serverul meu. Nu uita să citești regulamentul, în paranteză chestiile de bază. O să trecem după aia la regulament. Dacă vrei să aplici pentru helper, etc., există aplicații aici la categoria chestii, o să vă arăt și acolo. Uitați să vă distrați, în fine citiți voi chestia asta, puneți și voi pauză. Aveți aici, mă rog, vă rupe de la YouTube, în fine, nu contează. Regulamentul, o să trecem la regulamentul. Avem aici pe designer, mă rog, community, e VIP server, așa înțelegeți voi. M-a ajutat mult cu serverul și a pus regulament. Deci, 1. Fii respectos. Trebuie să respectați toți membrii, să nu îi înjurați, gen, doar la Caterinca, scrieți gen așa. Gen, scrieți o înjurătură /Caterinca, fără spamming, să nu trimiteți spam, că vă luați FV2 din 3 și la 3 vă luați ban 7 zile, fără reclame. Să nu puneți linkuri, chestii doar la oameni în privat, fără mesaje de tip NSFW adult, în fine. N-avem acel bot, dar chestia e că poate trimiteți voi la comenzi bot, gen de fapt pe media acolo, v-ați dat voi seama. Bun. 5. Acest direct sau indirect terți. Trițurile de tip DDoS, asta n-am pus eu, în fine, nu știu ce chestia asta. Ok, această regulă, nici eu nu știu ce e adevărat. Distrează-te, trebuie neapărat să te distrezi, dar ai grijă să nu încalci a 7 aplicare pentru lor. Când aplici pentru un lor la aplicația ai citit regulamentul, răspuns cu valoare și mai este un cuvânt secret care este mâroie casă. Disclaimer, moderator, helper și admin, exact, vor avea grijă de server, exact, știți, voi ați citit, adică e normal. Nu e un regulament așa, dar e tot ce trebuie. Giveaway, aici o să facem giveaway-ul, cum știți cu toți, nu mai trebuie să vă prezint. Staff, aici am avut azi o ședință, dar s-a anulat că am avut eu puțină treabă. VIP Voice, ședința, chat, trecem la chat. Aici e tot ce trebuie, distrați-vă, vorbim. Uite cum am scris eu aici, în gen glumă, vedeți? Media, aici trimiteți poză, meme-uri, chestii, comenzi gen / play, muzici, știți voi, sugestii. Aici pe acest canal îmi spuneți, am uitat să editez, că am făcut acum 3 zile, 14 ani. Bun, îmi spuneți sugestii să postez pe YouTube, colaborări, dacă vreți să colaborați cu mine, aveți aici în descriere tot ce trebuie. Dovezi, dacă nu mă crede scammer, uitați aici, plus rep, chestii, ia uitați plus rep-uri aici, ești legit, vedeți? Până acum trecem la categorii, bine, am trecut peste, de fapt n-am trecut, v-am arătat-o la categoria de chill. Acum trecem la chestii, la aplicații, tot ce trebuie.
Uite, model aplicații helper în teste, că na, e helper în teste. Nume, prenume, vârstă, ai mai fost vreodată helper, crezi că te vei descurca, câte ore poți petrece pe server, ai citit regulamentul server. Acum YouTuber, nume, prenume, vârsta, canal de YouTube, ai deja 2 clipuri postate. Acum TikToker, nume, prenume, canal de YouTube, ai peste 500 de urmăritori, aplicații deschise, așa. Țineți minte, asta este foarte importantă. Aici poate să vă accepte fondatorul, cofondatorul, admin și server designer, atâta. Instagram. Nume, prenume, contul de Instagram măcar 300 de urmăritori. Model aplicație. Admin. 14 ani trebuie să ai, să-mi trimiți mie sau lui cofondator primele 7 cifre din CNP și în fine. Aici este important, aici o să dau eu toate anunțurile, tot ce trebuie, aici neapărat când intrați pe server, mergeți aici și vă alegeți dacă sunteți fată sau băiat sau câți ani aveți. Aici nu știu cine a pus. În fine, asta nu contează. Votați doar astea două. Dacă aveți peste 14 ani, cum am eu 14 ani și de la 15 la 17, votați pe asta. Acum la nivel, depinde cât de mult timp vorbiți, o speciate, cât trimiteți poze, știți voi, o să vedeți cât level am eu, cât level aveți, eu am level 14. Permanent, aici este invite-ul permanent, suntem 16 online, 55 de membri cu tot, cu boss. Bun, aici trecem la vorbă. Bine, stați, vorbiți, vă băgați bot, chestii, jocuri, o să mai editez eu. La YouTube aici aveți, puteți să vă puneți cei care au gradul de YouTuber. La TikTok la fel. Și aici o să arate, aici primiți notificările de la mine 100% dacă sunteți pe Discord. Și acum haideți să trecem la setări. Se numește așa, mă rog, gaming, perfect, uite, vedeți tot aici. La roluri trecem. Fondatorul. Așa arată cofondatorul. Deci, rolurile sunt fondator, cofondator, admin, VIP, aveți doar dacă donați chestii, server designer, moderator, helper în teste, girl staff, YouTuber, TikToker, Instagram, prieten comun, aici doar prietenii care îi cunosc în real life au rolul ăsta, abonați, adică cum o, de fapt abonat cum o să aibă toată lumea, băiat, fată, alege acolo și server booster. Ăsta îl las aici. Da. Bun. Trecem la emoji. Avem aici aceste emoji care le luați doar dacă dați boost. Hai când dă cineva boost. Aici avem potaia lui The Water așa. Aici hamster cult. Aici nu mă întrebați ce e aici că nici eu nu știu. Moderare. Ridicat. Tot ce trebuie. Jurnalul serverului. Aici opa. Oviție cofondatorul, o să vedeți după aia. S-a dat wipe la tot. Integrări. Poți etc. Widget. Nu prea mă pricep cu widget-ul. O să dau eu întâi să văd cum e. Șablon. Nu o să fac șablon. Activitate. Activează comunitate. Să începem. O să fac eu mai târziu. Asta nu contează. Membri, câți membri... aveți aici tot. Hai să luăm... Bun, abonat. Frumos, frumos. Admin. Pe el îl las. Îl las pe el admin. Da, nu las admin, nu-mi place. Îl las pe el. VIP îl las. Abonat. Cofondator așa. Spus încă 8 al meu o viță. Cofondatorul și-a băgat la roluri de mă doare capul. Fondator eu mi-am băgat doar YouTuber. O să-mi bag Instagram și TikToker. Voții. VIP așa. Plus 5 perfect. Fată, uitați o fată aici. Și na, astea sunt tot. Rolurile sunt cam așa, vă aștept. O să ne jucăm, o să până mâine o să fie gata serverul sau chiar mâine. Dacă v-a plăcut serverul, dacă vă place, vă aștept să intrați cu voi
să intrați la voi, la mine pe server, dacă vreți, nu vă puteți da un boost ca să ne punem și noi o imagine personalizată. Bun, cam acesta a fost episodul, sper că vă place. Uitați să dați un like, share, subscribe și